Carbenta este dealerul tău Hyundai, încă din 2004. Carbenta este în businessul auto începând de la înființarea ei din 1994. În locația din Oradea, strada Fabricilor numărul 2B, la ieșirea spre Episcopia, Carbenta îți asigură servicii complete de vânzare și întreținere. Aici poți beneficia de consultanță în vânzări, inclusiv derularea procedurilor de remat, oferte de finanțare, oferte de asigurare, serviciu de înmatriculare definitivă, serviciu autorizat pentru întreținerea autoturismului, servicii de garanție și post-garanție, serviciu de tinichigerie și vopsitorie, astfel încât clientul de Hyundai să știe că începând de la achiziția mașinii, pe tot parcursul utilizării ei, are un partener de încredere care îi poate rezolva orice problemă. Showroom-ul și serviciul Hyundai Carbenta vă așteaptă în Oradea, pe strada Fabricilor numărul 2B, la ieșirea spre Episcopia. Telefon 0259 434542. Web www.hyundaior.ro.